Bună ziua, sunt Nadejda Prodan, asistent marketing a companiei Alu Koningstal, partener oficial Schuco. Cu toții știm că generația cu cheie la gât de mult s-a terminat, dar se pare că și ușa cu cheie și lacăt este pe ultima 100 de metri. Acum, pentru a deschide o ușă, este suficient să ai un smartphone conectat la Bluetooth. Deci, cum funcționează acesta? E nevoie de instalat în telefon o aplicație foarte simplă în utilizare, Schuco Bluecon. Printr-o simplă apăsare a butonului deschide lacătul, se acționează asupra broaștei electrice și ca rezultat ușa este deblocată. Modulul este ascuns în falțul ușii și poate fi instalat cu ușurință la ușele noi, dar sunt posibile echipări ulterioare ale ușelor deja existente, Schuco ADS sau Schuco ADS SimpliSmart. Administratorul modulului de control al accesului atribuie fiecărui utilizator autorizație individuală de acces, fie nelimitat sau cu anumite restricții. De exemplu, să fie permis accesul doar de luni până vineri, între orele 8 și 17, iar în afara acestei perioade, utilizatorul pur și simplu nu va mai avea acces. Mai mult decât atât, administratorul este informat la ce oră a fost deschisă ușa și de către cine. Iar ceea ce ține de siguranță, sistemul Schuco îndeplinește cele mai înalte standarde de securitate, datorită tehnologiei de criptare dublă. Concluzia e simplă. O ușă smart îți poate rezolva mai multe întrebări decât o ușă cu lacăt și cheie.